Hello! Salutare! Sunt Iuli de la English Engleză. După cum probabil știți, în seria noastră de lecții video English in 5 Minutes prezentăm teoretic și practic chestiuni de gramatică engleză cu aplicabilitate în conversația de zi cu zi. În fiecare dintre aceste lecții video avem câte un exercițiu prin care dumneavoastră puteți să vă verificați, să vă testați cunoștințele cu care ați rămas în urma vizionării acelei prezentări. Sunt exerciții prin care sunteți invitați să exprimați în engleză anumite enunțuri. La finalul fiecarei lecții video prezentăm și rezolvarea corectă, atât în scris cât și vorbit, deci este un bun prilej de a exersa și cititul și pronunția în limba engleză. Acest video este a 5-a compilație de astfel de exerciții, iar în descrierea de sub acest videoclip găsiți link-uri spre celelalte 4 episoade. În această a 5-a compilație am cuprins exerciții referitoare la formularea de întrebări, questions în engleză, precum și la folosirea unor cuvinte des utilizate în engleză și deci util de știut, precum pronumele this și that sau adjective precum some, any, no, both, neither, either, every, all și așa mai departe. Puteți să urmăriți acest videoclip ori de câte ori doriți să vă testați cunoștințele de limba engleză sau doriți să exersați cititul și pronunția în limba engleză. Vom proceda ca și în lecțiile video. Vom enunța mai întâi enunțurile care trebuie traduse, dumneavoastră puteți apăsa stop și rezolva exercițiul, după care vom prezenta rezolvarea corectă atât în scris cât și vorbit. Ca de obicei, dacă apreciați ceea ce vedeți, nu uitați să ne dați un like, un share sau să vă abonați la canalul nostru video dacă apreciați ceea ce vedeți, apăsând butonul roșu de sub acest videoclip. De asemenea, sub acest videoclip în descriere sunt linkuri spre toate playlisturile noastre, precum și spre alte materiale video care v-ar putea interesa. Deci, let's begin! Să începem! Ai întârziat ieri? La ce oră ai mers la bancă? De ce nu poți să lucrezi mâine? Variantele corecte sunt: Were you late yesterday? Were you late yesterday? What time did you go to the bank? What time did you go to the bank? Why can't you work tomorrow? Why can't you work tomorrow? Or, in American English, why can't you work tomorrow? Ce s-a întâmplat ieri? Pe cine ai văzut? Cu ce te îmbraci azi? Variantele corecte sunt: What happened yesterday? What happened yesterday? Who did you see? Who did you see? What are you wearing today? What are you wearing today? Cu cine ai mers la spital? Pentru ce sunt banii aceia? Cum este mâncarea în Germania? Variantele corecte sunt: Who did you go to the hospital with? Who did you go to the hospital with? What is that money for? What is that money for? What is the food like in Germany? What is the food like in Germany? Ce fel de mașină vrei? Ce culoare preferi, roșu sau mov? Cât de înalt ești? Variantele corecte sunt: What kind of car do you want? What kind of car do you want? Which color do
you prefer? Red or purple? Which color do you prefer, red or purple? How tall are you? How tall are you? Cât ia cu trenul de la Sibiu la Cluj? Ia mai puțin de 4 ore. Cât ți-a luat să faci cumpărăturile? Nu mi-a luat prea mult. Variantele corecte sunt: How long does it take by train from Sibiu to Cluj? How long does it take by train from Sibiu to Cluj? It takes less than 4 hours. It takes less than 4 hours. How long did it take you to do the shopping? How long did it take you to do the shopping? It didn't take too long. It didn't take too long. Știi când pleacă ei? Poți să-mi spui unde lucrezi? Nu știu dacă Elena e acasă. Variantele corecte sunt: Do you know when they are leaving? Do you know where they are living? Can you tell me where you work? Can you tell me where you work? I don't know if Elena is at home. I don't know if Elena is at home. Casele astea sunt scumpe, dar alea sunt ieftine. Nu pot veni la petrecerea aceea. E în regulă. Oh, ce păcat! Îmi pare rău să aud asta. Variantele corecte sunt: These houses are expensive, but those are cheap. These houses are expensive, but those are cheap. I can't come to that party. I can't come to that party. Or, in American English, I can't come to that party. That's all right. That's all right. Oh, that's a pity. I'm sorry to hear that. Oh, that's a pity. I'm sorry to hear that. Îți place cămașa aceea? Care? Cea roz? Nu. Cea albă? Nu. Îmi plac celelalte. Cele din stânga. Variantele corecte sunt: Do you like that shirt? Do you like that shirt? Which one? Which one? The pink one? The pink one? Which one? The pink one? No. The white one. No. The white one. No.
I like the other ones. No, I like the other ones. The ones on the left. The ones on the left. No, I like the other ones. The ones on the left. Am făcut niște tocăniță, dar n-am niciun pic de pâine. Vrei niște cafea? Nu, nu vreau nimic. Variantele corecte sunt I've made some stew. I've made some stew. But I don't have any bread. But I don't have any bread. Do you want some coffee? Do you want some coffee? No, I don't want anything. No, I don't want anything. Câți bani au ei? Niciunul. N-au niciun ban. Nu văd niciun autobuz. Și nu e nimeni în stație. Variantele corecte sunt How much money have they got? How much money have they got? None. They haven't got any money. They haven't got any money. I can't see any buses. I can't see any buses. Or, in British English, I can't see any buses. And there is no one in the station. And there is no one in the station. Cine a fost în birou? Nimeni. Nu știm nimic despre ei. Ea nu cunoaște pe nimeni aici. Nu vreau nimic de la ei. Variantele corecte sunt Who was in the office? Who was in the office? Nobody. Nobody. We don't know anything about them. We don't know anything about them. She doesn't know anyone here. She doesn't know anyone here. I don't want anything from them. I don't want anything from them. Or I want nothing from them. I want nothing from them. Cineva a spus ceva, dar șeful nu a spus nimic. E ceva interesant la televizor? Nu, nimic. Variantele corecte sunt Somebody said something. Somebody said something. But the boss didn't say anything. But the boss didn't say anything. Is there something interesting on TV?
Is there something interesting on TV? No, nothing. No, nothing. Am lucrat toată noaptea ieri. Vom fi acasă în fiecare dimineață. Oricine are nevoie de o mașină. Dar Paul merge peste tot cu bicicleta. Variantele corecte sunt: I worked all night yesterday. I worked all night yesterday. Will be at home every morning. Will be at home every morning. Everybody needs a car. Everybody needs a car. But Paul goes everywhere by bicycle. But Paul goes everywhere by bicycle. Îi cunosc pe ambii mecanici. Nu-l recomand pe niciunul. Nu-l recomand pe niciunul dintre ei. Niciunul nu e bun. Niciunul dintre acești mecanici nu e bun. Variantele corecte sunt: I know both mechanics. I know both mechanics. I don't recommend either. Either of them. I don't recommend either. I don't recommend either of them. Neither is good. Neither of these mechanics is good. Neither is good. Neither of these mechanics is good. El conduce cu atenție. Ea vorbește rar. Pot să o înțeleg perfect. Echipa noastră a jucat bine. Variantele corecte sunt: He drives carefully. He drives carefully. She speaks slowly. She speaks slowly. I can understand her perfectly. I can understand her perfectly. Our team played well. Our team played well.